Bună, faine sporturilor și bine ați venit în săptămâna 5. Încă mă ține. Săptămâna asta, în sfârșit, oarecum încheiem cu fotbalul, pentru că s-a terminat și Cupa Mondială, dar încă mai aștept vești, încă se mai pot întâmpla anumite lucruri, să începem. În cadrul Cupei Mondiale de eSport 2026 din weekend a avut loc un moment mai tensionat. Meciul disputat în cadrul turneului de Dota 2 între echipele Paravision și Team Yandex au avut pe Ducalis de la Paravision și pe DM de la Yandex, așa cum îi zic eu, da, DM, în centrul atenției după ce DM a refuzat să dea mâna cu Ducalis la sfârșitul meciului, așa cum se face. Nici nu s-a ridicat de pe scaun, deci, da. De ce? Păi motivul a fost că o pierdut meciul, ulterior Paravision câștigând și Cupa Mondială, iar Yandex terminând pe locul 3. Doar că după Ducalis vine și zice că există treburi nerezolvate și conflicte nerezolvate între cei doi. Am căutat și un pic să văd care e treaba între cei doi, de la ce s-au luat băieții și am găsit că cei doi la început au fost coechiperi în echipa Paravision. Ok, totul mergea destul de bine, doar că fiind două persoane diferite, cu două stiluri diferite de a privi jocul, au început să existe neînțelegeri. În decembrie, conducerea vine cu o decizie pentru a crește performanța jocului și, practic, îl dă afară pe DM. Decizie împreună cu echipa, împreună cu antrenorul, nu a fost o decizie luată doar de conducere și atât. DM se simte nedreptățit. Pe bună dreptate, nu te mint, nu chiar, chiar urât, dar se aștepta ca Ducalis să vină în ajutorul lui, da? Nu s-a întâmplat. Acesta zice chiar că s-a întâmplat invers. Din contră, el își dorea să iasă din echipă. DM îi la modul de răzbunare, doar că chestia asta nu-l ajută foarte mult. Știi, toată energia aia o poate pune în altceva. Acum, evident, nu știi ce e acolo, eu personal nu știu, eu doar asta am găsit, bine, în mare, că nu intru în detalii acum. Până la urmă, știi, un joc e un joc, lași totul deoparte și cel mai bun să câștige. S-au publicat oficial listele pentru US Open 2026 pentru tablourile principale de simplu masculin și feminin. Și pot să zic că de fiecare dată când îl văd pe bătrânul meu acolo, îmi crește inima în mine. Da. Mhm. Încă am speranțe că mai poate câștiga un trofeu înainte să se retragă. Deci cu el până la capăt. Și pe aceste liste îl avem și pe Papiciulosu. Așa cum îi zic eu. Pe listă îl mai avem pe Linguini, Zverev, pe Felix, pe Deminor, Shelton, Medvedev, Flavio și la feminin, Sabalenka, Rybakina, Pegula, Coco, Andreeva, Carolina, Iga, Svitolina și Sorana. Știi ce e foarte interesant acum? Faptul că nu știi cine câștigă. Chiar e o chestie de suspans acolo. Te ține așa, știi, un pic în priză. Dacă trecem mai departe, dacă nu. Și mai vorbim de un lucru foarte important aici, despre Asociația de Tenis Feminin, care pe 20 iulie 2026 a introdus testarea genetică obligatorie pentru toate jucătoarele care își doresc să participe în circuitele profesioniste. Pentru a oferi o competiție echilibrată, acest test caută prezența genei SRY pentru a determina sexul biologic al jucătoarelor. Acest test o să aibă loc o singură dată în carieră, prin tampon bucal sau sânge. Doar cele care obțin un rezultat negativ vor putea să joace în această categorie. Cele cu rezultat pozitiv vor fi supuse unor evaluări suplimentare înainte de a lua o decizie finală. Refuzul duce la o sancțiune disciplinară și pierderea dreptului de a juca în turnee.
Această nouă reglementare o înlocuiește pe cea din 2024, care permitea femeilor transgender să concureze dacă își declarau identitatea de femeie și dacă își mențineau nivelul de testosteron scăzut timp de 2 ani. Mulți care susțin chestia asta, mulți care nu o susțin. Noi o să vorbim strict biologic și strict fair play, ok? Asta e ce mă interesează pe mine. Și vorbim de avantaje. Pentru că, deși faci acest tratament cu hormoni și ții acel nivel de testosteron scăzut, încă mai există avantaje. Avantaje care pornesc din perioada de tranziție, din perioada de pubertate, care are loc undeva între 10 și 14 ani. Această genă produce un nivel mare de testosteron și acest val mare de hormoni aduc anumite schimbări. Și vorbim despre oase care sunt mai lungi, mai dense și mai rezistente. Ceea ce e foarte important, dacă strict vorbim de tenis, îți oferă un serviciu mai bun, o forță mult mai bună pe brațe și pe picioare. Inima și plămânii mult mai mari, asta înseamnă că o să se pompeze cantități mai mari de oxigen către mușchi, foarte important în meciurile foarte lungi. Pelvisul, la femei bazinul este mult mai lat, special pentru nașteri. Greutatea o să cadă pe genunchi. La bărbați e lat, ceea ce le oferă, nu știu, o schimbare de direcție mult mai fluidă sau un alergat mai ușor sau un sprint mai rapid. Mai avem memoria mușchilor, chiar dacă menții acel nivel de testosteron scăzut și automat scade și masa musculară, tot mai există un număr foarte mare de nuclee celulare în mușchi, obținuți chiar în perioada aia de tranziție, rămâne la un nivel foarte ridicat și permite refacerea forței mai rapid. Avantaje, no, pe care orice femeie și le-ar dori, de ce să mințim, mai ales în sport, orice avantaj e binevenit. Există femei care, da, au câștigat loteria genetică și no, sunt mai înalte, au niște oase mai lungi, mai dense, mai multă forță. Da, există și e oarecum, știi, un avantaj, nu atâtea avantaje. Unii medici avertizează că și o femeie poate să aibă această genă. Da, e adevărat, se poate ca unele femei să se fi născut cu această anomalie genetică rară, născându-se, trăind și dezvoltându-se ca femeie, să poată să pice acest test. Se poate, din punctul meu de vedere, da? Pur și simplu vorbim biologic și de fair play și uneori aia e, nu avem ce să facem, biologia bate orice. Sincer, uneori chiar mă enervează treaba asta pentru că nu mi-aș dori să fie așa, pentru că mintea mea, știi, se duce departe, doar că, uneori biologia pune punct. Vorbim despre acceptare, te accept, nu e o problemă, adică mintea mea poate să facă asta, doar că când e vorba de biologie și de a câștiga corect, păi, mintea mea zice că trebuie să mergem pe partea corectă. Și mi se pare că oamenii sunt și puțin ipocriți pe faza asta, pentru că toată lumea zice că nu e corect, că exclude pe cineva, da? Tenisul exclude pe cineva și ok, bine, exclude, da, pe cineva, doar că, nu știu, cum te-ai simțit tu să fii acolo, știi? Și să pierzi în fața cuiva care știi că are niște avantaje sau, nu știu, să ții cu un sportiv cu o sportivă și ea să piardă în fața unei persoane transgender știind că are anumite avantaje. Nu te simți bine. Hai să fim serioși și să lăsăm, acest, politically corect, pentru că, nu funcționează de fiecare dată. Încerc, da, să fiu înțelegătoare, trebuie să ne și gândim că nu e corect. Turneul The Ashes din lunile iunie-iulie 2027 din Anglia o să se desfășoare simultan. Turneele de cricket de elită feminină și masculină din turneul acelea serii vor avea loc paralel. Meciurile au fost programate astfel încât fanii să nu piardă nicio partidă, alternând meciurile de la femei cu meciurile de la bărbați pe parcursul celor 2 luni. Turneul masculin cuprinde meciuri test,
adică meciuri lungi de 5 zile fiecare, iar turneul feminin e un multiformat, cu meciuri tip test, apoi meciuri de o zi și meciuri rapide. Acesta se va desfășura pe cele mai frumoase arene din Marea Britanie, dar să nu uităm cea mai importantă, casa cricketului. Avem 2 recorduri la Campionatul Mondial de Tăiat Lemne de pe 18 iulie, deținătoarea lor fiind sportiva cehă Carolina Urbanova. Primul record de 21,28 secunde la Women's Underhand Chop. Carolina a tăiat un buștean de pin alb cu grosimea de 28 de centimetri, stând cu picioarele direct pe el și lovind cu toporul. Al doilea record în aceea zi, la proba Women's Standing Chop, de 19,38 secunde. Bușteanul de data asta fixat pe verticală. În primul rând, felicitări. În al doilea rând, mă simt puțin ca acasă. Și eu făceam sportul ăsta când eram acasă, la țară. Mie îmi plăcea să fac ațățele. Pentru cei care știu ce înseamnă chestia asta, pentru cei ce nu, tai din lemn, fâșii foarte subțiri și mărunte, alea se pun primele pentru a face focul. Țin minte că aproape mi-am tăiat și degetele, dar, nu. Deci, le-am pe toate 10. Sunt foarte mândră de mine. Vorbim despre ciclism și cum mi s-a cam dus orice dorință de a urmări în continuare Turul Franței, pentru că Oțet s-a accidentat și a renunțat. Mi-am dorit de la început să văd această bătălie între Oțet și Pogačar. Mi-am dorit. Am văzut-o până la sfârșit să văd cine câștigă? Nu, n-am văzut-o. Nu știu, mă simt ca și când mi s-ar fi luat bomboana. Mă simt ca un copil. Mi-ați luat bomboana. Când s-a întâmplat chestia asta, a fost în etapa a 15-a de pe 19 iulie. Acesta a abandonat după o accidentare dură, suferind o fractură de claviculă. În timp ce echipa sa conducea plutonul într-o coborâre rapidă, acesta a pierdut controlul bicicletei într-un viraj și a căzut și cu el, au mai căzut și alții. Doar că ceilalți s-au ridicat și au continuat și el a rămas. Dar interesant e ce zice Pogačar, întrebat de incident, și sugerează că oboseala acumulată ar fi putut contribui la lipsa de reflexe din curbă. Și ai zice oboseala acumulată din Turul Franței, nu? Din toate etapele. Ei bine, nu chiar așa, pentru că mai intervine oboseală, a fost trezită la 2 dimineața să facă testul antidoping. La fel cum și Pogačar, la 5 dimineața a trebuit să facă acest test. Wakey, wakey, Gumball. It's time to get up. Huh? I can't see anything. I'll open the curtains. What time is it? It's 4 in the morning. Dați seama la 2 dimineața să fii trezit? Când dorm mai bine? Bine că n-am fost acolo. Deci, dacă mă trezeai la 2 dimineața, cu ochii mijiți de somn, să-ți fac test antidoping, și plecam acasă. Fix în momentul ăla plecam acasă. Na. Somnul și mâncarea îs 2 lucruri date de la Dumnezeu și sfinte. La mine nu există discuție. Somnul și mâncarea sunt 2 lucruri esențiale. Să văd un pat și să nu mă pun un pic pe o parte, să închid ochii. Păi, înseamnă că îmi bag joc. Dacă sunt nervoasă, îmi dai mâncare. Dacă sunt obosită, îmi dai un pat și sunt cea mai fericită. Și foarte mult se plâng pe tema asta și zic că e, nu știu, inuman să trezești un sportiv la 2 dimineața să faci testul, pentru că automat creierul lui nu se mai odihnește ca lumea și o să se întâmple accidente de genul. Nu știu de ce oamenii exagerează chiar așa. Nu e la 2 dimineața, păi la 2 dimineața îți vine să faci 3 teste, nu numai unul. Jocurile prieteniei de anul ăsta au cam supărat fanii. Dar
ce sunt. Similare cu Jocurile Olimpice, o competiție internațională uriașă care are loc o dată la 4 ani. Diferența e că nu participă toate țările lumii, doar cele din Comunitatea Națiunilor. Marea Britanie concurează separat prin Anglia, Scoția, Țara Galilor, Irlanda de Nord. Apoi avem Australia, Canada, India, Noua Zeelandă, Africa de Sud, Jamaica, Bahamas și insule mai mici din Pacific și Caraibe. În mod normal, ar fi cuprins 20 de sporturi, dintre care cele mai cunoscute, cricket, badminton, hockey pe iarbă, tenis de masă, squash, doar că anul ăsta, din cauza bugetului și din cauza faptului că statul Victoria din Australia a renunțat la găzduire și pentru a se reduce costurile de cazare, logistică și stadioane, organizatorii au fost nevoiți să aleagă 10 sporturi. Atletism, aici avem și maraton și para-atletism, avem înot și sărituri în apă, ciclism, pe pistă și șosea, gimnastică artistică, haltere, box, lupte, basket 3 la 3, netball. E ceva semănător cu basketul și popice pe iarbă. Pentru mine sună destul de interesant, nu te mint, dar nu și pentru fani, oarecum furioși pe faptul că sporturile iubite și cele mai vizionate nu au fost alese, dar în schimb au fost alese, nu știu, popicele pe iarbă. Așa cum aș încerca și rugby în apă sau hockey în apă sau box și șah, aș încerca. Acum o să pun și popice pe iarbă acolo pe listă. La un moment dat în viață poate și fac. Poate și fac. Vorbim despre un record mondial de la Diamond League din Londra, că nu degeaba plătesc 100 și ceva de lire sterline pe un bilet. Acum, dacă ai stat foarte în spate și n-ai văzut cine e, nu știu, te-ai uitat și tu pe Instagram, că imediat se pune. Deci, vă rog frumos. Josh Kerr, care a spulberat recordul mondial în proba de 1000, aproximativ 1,6 km. 3 minute și 42,66 secunde. Acesta a dărâmat un record vechi de 27 de ani din anul 1999 de 3 minute și 43,13 secunde. Acum vorbim de marele premiu al Belgiei, pentru că atât de mult mi-a plăcut această cursă de vam. Mi-a plăcut așa de mult încât la un moment dat, pur și simplu, televizorul a început să deie meciul dintre Anglia și Franța. Meci superb. Superb meci. Ăla numai meci de fotbal nu a fost, dar meci superb. Dacă nu înțelegi despre ce vorbesc, pentru că nu prea are sens ce zic, din cauza vremii s-a pierdut conexiunea și postul de televiziune la care mă uitam eu s-a gândit că decât să bage reclame sau să nu fie absolut nimic acolo, reluare cu meciul dintre Franța și Anglia. Antonelli, plecat din pole position, câștigă primul loc, dar și a șasea victorie de pe acest an, distanțându-se de Hamilton cu 45 de puncte în clasamentul mondial. Pe locul 2, Leclerc și pe 3, Max. Nu vreau să vorbim despre asta, vreau să vorbim despre Russell și despre abandonul lui, că e interesant ce o zis omul. E foarte interesant. Al dracu că e stilul lui tata de la Ismail. Hai, toate. Încă de la start, mașina a suferit o eroare masivă la baterie. Văzând că e depășit instant pe linie dreaptă, din cauza că nu avea putere, Russell zice: ce se întâmplă cu mașina? Nu am baterie pe linie dreaptă. Câteva minute mai târziu, mașina lui Russell se ciocnește cu a lui Hamilton. Iese în decor și abandonează. Începe să zică de bine la toată lumea, doar că e redus la tăcere foarte rapid. La interviu, acesta zice că își dorește o mașină și un motor ca a lui Antonelli, sugerând că Mercedes ar favoriza pe Antonelli, ceea ce e 100% adevărat. Nu-i ca și când nu am vedea sau nu-i pe față, pentru că chiar e destul de pe față uneori. Nu știu de ce nu au zis-o direct. Echipa a confirmat și a zis că da, a fost o defecțiune tehnică rară la software și a descărcat mai repede bateria. Nu o să mai vedeți vreodată așa ceva. Nu a fost ceva rar. Nu preferatul meu din anumite aspecte. Mi se pare că Russell ar fi genul de om care ar sta noaptea și s-ar uita la tine cum dormi. Știi, ca o pisică.
Doar că pisicile sunt drăguțe și nu, sunt animale. În schimb, Russell nu mai e. Atunci când oamenii ăștia se despart, sunt 100% convinsă că nu o să fie pe o cale amiabilă. Chiar dacă o să ni se zică așa, eu și mă gândesc și alții o să știe adevărul. Toret. Unde fii, mă, vrei să știu? Zi-mă, să suși Dumnezeu, mă, că știi și nu vrei să zici. Să-mi bag și toată familia de la Telega. Vă terminați o mea odată! Te mea la drum și condu mea cum trebuie, dați așa să-ți dau! Vorbim despre Cupa Mondială pentru că s-a încheiat. Spania a câștigat. Chiar mă bucur pentru că de la început am vrut să câștige Spania. Bine, nu am vrut. Am zis că o să câștige Spania, deci oarecum eu de la început țin. Nu sunt ca voi așa care v-ați dat pe Spania în urma ultimelor meciuri, da? Dar, Doamne, ce meci plictisitor! A fost un meci plictisitor, mi se închideau ochii. Mai aveam un pic și adormeam. S-au jucat oricum la o singură poartă, dar, bă, meci plictisitor. Și drept, cartonașul ăla roșu m-a trezit puțin. Audă, știam că n-am noroc, dar mic mă aruncam în foc. Of, mama, care m-ai făcut? M-a trezit pentru că mie, în general, nu-mi place de Enzo Fernandez. Deci, și când zâmbește, provoacă o stare de disconfort. Nu știu, mă, nu-mi place, personal, da? Personal, nu știu, nu-mi place. M-am mai trezit puțin și finalul. Cred că Paredes a vrut un cartonaș roșu în meci, dar că nu a putut. A zis că poate la sfârșitul meciului primește unul. Atunci când și-a băgat mâna în gâtul lui Eric Garcia și l-a pus la pământ pe Gavi. Gonna come wherever you want, doesn't matter. Ireland, New York, Brooklyn or Moscow, doesn't matter. Tell me. Nu aș fi vrut să văd chestia asta la televizor, dar da, Argentina. Nu mă așteptam nici la mai puțin. Era o bombă cu ceas care era oricând gata să explodeze. Și în plus am mai văzut-o pe Argentina jucând. Nu-i prima dată când văd că joacă așa agresiv, stilul care nu-mi place. Mă bucur pentru Ferran Torres. Sincer, nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam să dea el golul, doar că nu o să vin aici și să zic că wow, ce jucător bun e sau wow, ce a făcut, pentru că nu a fost așa, a fost doar omul potrivit la momentul potrivit și cam atât. Tot hype-ul ăsta o să fie foarte rău pentru el, mai ales pe viitor, dacă o să greșească, pentru că știm cu toții cum sunt fanii lui Ferran Torres. Dacă face bine, e bun, dacă nu face ceva bine, e rău. Și nu e chiar așa, mi se pare un jucător de umplutură, personal, da? Un jucător de umplutură, nici foarte bun, nici foarte rău, acolo, știi, își face treaba, aia e ideea. Câteodată mai greșește, câteodată e sclipitor. Bine, în glumă, da? Mai zic și eu că Ferran Torres e un jucător atât de bun încât ar putea să-mi vină să-mi pună niște gresie în baie. Messi și Yamal, din punctul meu de vedere, nu prea au făcut foarte multe nici unul, nici altul. Toată dezbaterea aia care e mai bun, dacă l-a spălat bine Messi pe Yamal, dacă, nu știu, după spălătura aia Yamal îl bate pe Messi. Nu prea au avut rost, pentru că niciunul nu a fost clipitor sau foarte bun sau bun, măcar. Bun, am avut și show și am văzut-o și noi pe Shakira, o cântat, o dansat, o fost femeie în carne și oase acolo. De data asta nu ne-a mai păcălit nimeni. A fost și Papi Ciuloso acolo, ca ambasador, a prezentat frumos cupa pentru oameni, foarte frumos, foarte frumos. Sincer, cred că mai mult de milă, adică omul a stat atât de mult pe mal încât a uitat textura trofeelor. Oarecum l-am mai dat un pic că, se usca la mal. Dacă e să trag o concluzie și cu ce am rămas de la cupa asta mondială, e cu... Dar, știm, nu se încheie aici, pentru că anul viitor o să fie Cupa Mondială la femei. Deci, fotbalul continuă. Ajungem. Am terminat. Mersi, dacă ai ajuns până aici, îți mulțumesc mult. Ne vedem săptămâna viitoare. Bye! Ce interesant. Atletico Madrid l-a transferat pe Lee de la PSG.